Importante răspunsuri, foarte importante și întrebări. Dați-mi punctajul. Cât avem până acum? De la cât plecăm? 644, 656, ceea ce înseamnă că inundăm pe Munteni. Distanța e mai mică de 50 de puncte, deci inundăm cu o unitate Muntenii. Domnișoara din Muntenia, din București, e inundată. Ardealul e în partea cealaltă. Întrebările sunt importante, nu-i șoptiți. Întrebarea e tot pentru dumneavoastră. Trebuie să mă auziți, potolesc cumva echipele. Stați puțin, stați o secundă, stați o lecuță. Întrebare foarte, foarte importantă. Uitați-vă la mine și spuneți-mi dacă știți cumva în ce oraș din Muntenia, adică din zona dumneavoastră, se află ctitoria lui Neagoe Basarab, o biserică ieșită din comun atât prin frumusețea ei deosebită cât și prin povestea meșterului care a construit-o. Aveți 3 secunde, domnișoară, 2 aș putea spune. La mine uitați-vă, o secundă. Curtea de Argeș, apă! Curtea de Argeș era răspunsul. S-a șoptit aici. S-a șoptit curtea. Păi ați spus Curtea de Argeș, domnișoară? Ați spus? Ați spus Curtea de Argeș? Da, știam, bineînțeles. Una e că știați, dar n-ați spus. De ce n-ați spus? N-ați spus. Păi cum, dacă e mai nemâncată, ce treaba mea? Pare rău. Ia uite-i. Ardeleanca trebuie să știe acum răspunsul. Domnișoara din Ardeal, uitați-vă la mine, ascultați-mă, important de asemenea și răspunsul dumneavoastră. Știți cumva unde se află unul dintre cele mai mari centre ale sării din România, incluzând Muntele de Sare, unic în lume și cea mai mare salină din Europa? 3 secunde ca să-mi dați răspuns. 2 aș putea spune. Intrați la apă și trimiteți pe ardeleni la apă. Slănic Prahova! Slănic Prahova! Dați-le apă ardelenilor! Dați-le apă celor din Ardeal! Ochii la mine! Ochii la mine! Important să știți! Foarte, foarte important! Ardeal! Acolo, în Ardeal! Știți cumva unde se află? Sunt în echipa ardelenilor și mă întreb unde se află Castelul Huniazilor, locul care a fost reședința lui Matei Corvin. La mine! Hunedoara! Cum? Hunedoara! Hunedoara! Apă tot pentru ardeleni! Inundăm pe ardeleni din nou! Egalitate! Hunedoara era răspunsul! Domnișoară, la mine, tot Ardealul se uită la dumneavoastră. Tot Ardealul e cu ochii pe dumneavoastră acum. Nu vreau să influențez pe nimeni, nu vreau să influențez jurul în clipa asta, dar vreau să spun că echipa ardelenilor a fost nemaipomenită în această seară. Le și dăm aplauze la scenă deschisă. Uitați-vă la mine, nici muntenii n-au fost mai prejos, dar răspunsul dumneavoastră e important. La mine, da? Lăsați-mă să întreb. La mine, domnișoară, cum se numește? Cum? Stați puțin, vă rog eu, stați puțin. Cum se numește? Important răspuns. Cum se numește poetul ardelean născut la Lancrăm, în Alba Iulia, aproape de Alba Iulia, autorul volumelor de versuri, Poemele Luminii, Pașii Profetului sau Laude Somnului? Lucian Blaga! Lucian Blaga! Lucian Blaga! Apă pentru Munteni! Le dăm apă muntenilor! La mine, domnișoară, da? Muntenia, la mine, foarte, foarte important, cine a fost întâiul mare poet al Unirii de la 1918, supranumit și la mine, domnișoară, supranumit și poetul Țărănimii, care s-a născut la Rășinari, lângă Sibiu, și a scris poezii precum Plugarii, Rugăciune și Oltul. La mine! Mai tare! Bacovia! Doamna, domnișoară, dați-le apă! Goga, nu Bacovia! Octavian Goga! Octavian Goga! Nici de cum Bacovia! Octavian Goga era răspunsul corect. Vă rog să luați loc, e foarte important să luați loc și să aveți grijă la cămașa aia să nu vi se desfacă nasturii. Stați jos! Și acum uitați-vă la mine, domnișoara din Ardeal. Spuneți-mi, știți cumva în ce oraș de acolo, de la dumneavoastră din Ardeal, stați jos, domnișoară, în ce oraș din Ardeal este adăpostit Muzeul Primei Școli Românești, instituție ce a fost prima dată amintită istoric în anul 1495? Ochii la mine, 3 secunde! Mai tare! Brașov! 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 Ardelenii sunt la un pas de victorie!
Domnișoare, muntenii sunt aici, ce faceți? La mine, ochii la mine, luați loc, luați tubul acela, e important să luați. Luați tubul, puneți-vă și ochelării. Ăsta e regulamentul, cine nu știe răspunsul intră la apă. Luați loc, îmi pare rău. Ce înălțime aveți? E ghinionul dumneavoastră? Mai jos, mai jos, mai jos. Până aici, până la nivelul meu trebuie să stați. E bine, rămâneți așa și suflați prin tub până la nivelul meu, așa. Fără nas, suflați prin tub, e bine, perfect. Întrebare extraordinar de importantă, dar răspunsul e peste poate de important. Domnișoară, dacă nu știți, echipa dumneavoastră a pierdut în seara asta. Ei au pierdut și au câștigat ardelenii. Uitați-vă la mine, ochii la mine și spuneți-mi, ei, ardelenii, au o băutură tradițională românească supranumită și apa vieții, din Bihor își are originea. Cum se... Colinca! Apă pentru ardeleni! Colinca! Pălinca e răspunsul corect. Întrebare importantă acum pentru dumneavoastră. Ardealul poate învinge. Tot Ardealul e cu ochii pe dumneavoastră acum. Ia uite-i. Uitați-vă la mine. Domnișoară, Ardeal, în Ardeal se află catedrala reîntregirii neamului. Unde? Au învins! Victoria Ardealului! În această seară, Ardealul a învins victoria lor! Să aveți o seară frumoasă pe mai departe și la viitoare! Ne revedem la Ceau Darwin pe curând! Ardealul a învins în seara asta! Darwin, deschide bine ochii și privește lumea toată. E timpul să fii tare, să strigi în gura mare, că singur poți învinge cu o echipă dezghețată. Vino la Darwin.